umană, în spatele unui bloc masiv de piatră. Nimeni nu știe cum. După 3 zile, mormântul a fost deschis noaptea de un înger pentru întâmpinarea celui mai mare triumf asupra morții. Hristos a înviat. Aici sunt rostite cele mai sfinte rugăciuni. Aici, lacrimile de durere și speranță se înalță cu cea mai mare intensitate spre cer. Momentele unice îți dau acea fericire care te cheamă de fiecare dată la Ierusalim. Întunericul bisericii este luminat de cupola deschisă spre cer. Dinspre ea coboară sfânta lumină, păstrată de mai bine de 1000 de ani în Biserica Învierii, așezată spre răsărit, chiar în centrul spiritual al lumii. Aici este cel mai sfânt loc de pe pământ.